Chichi bum, chichi bum. Uite, săracul e speriat. Hai, venim cu... Hai, bagă. Pentru ea. Hai, bagă cu ei. Hai, pune picioare. Așa, stai drept. Picioare de și mădii. Yes. Hai, picioare. Hai, pune-l să facă o din picioare, bă. Pune-l să... Uite cu aia că face din și să vibrești de asta. Uite. Pune-l pe tine, bă, să facă din picioare. Ia bagă, dă-i, hai. De acum de picioare, de picioare. Cica bun, dă-i. Dă-i, nu-s curios. Și că nu-i curios. Vezi că tu Ia, vezi că dau cu el în cap. Mi-aș fi dat și sorul. Ai sorul sa, măi, cățaua de sorul sa. Mi-aș fi dat și sufletul, eu pentru ea. Uite ce dansare, câinele lui tata. Hai bagă pe ea. Hai bagă pe ea. Bum, cică bum, cică bum, cică bum. Lasă-l că dansează acum. Hai, mă, gata.